Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit, bine ați revenit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, că vreau să le mulțumesc tare mult pentru răbdare. Nu am putut publica lecturile cu care v-am obișnuit de data aceasta dintr-o pricină tehnică. Laptopul meu vechi deja dă semne de bătrânețe, de oboseală și probabil că voi fi nevoită să fac cumva să-mi cumpăr altul nou. Dar iată-ne împreună, așa că astăzi, așa cum am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, ca de fiecare dată vă readuc aminte, este o lectură generală. Voi aveți liberul arbitru, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu această zodie a Vărsătorului. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu zodia Vărsătorului, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa că, dragilor, haideți să vedem care este situația actuală, ce gânduri, ce speranțe, ce situații aveți voi, dragilor din Vărsător, în acest moment, sau toți cei care aveți o legătură cu această zodie, o legătură importantă. Dragilor, se pare că unii dintre voi ați luat decizia să vă separați de ceva, de cineva, și totuși o faceți într-un mod foarte simplu, foarte deliberat, fără să păstrați ură. Este ceva ce ține de ceva vreme. Sunteți într-un moment în care poate ura, efectiv, nu există sau a scăzut în intensitate foarte mult. Putem să ne referim în primul și în primul rând, desigur, la partea sentimentală, dar de asemenea putem vorbi chiar și de un aspect profesional, și anume faptul că poate sunteți în căutarea unui job și de curând poate ori voi ați renunțat la respectivul joburi, din diferite motive ați fost eliberat din funcție, ca să zic așa. Cert este că nu e ceva pe care voi să vă dea o repulsie, să vă dea o stare negativă din ce văd eu aici. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător sau cu legături importante cu această zodie în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și începem cu partea profesională. Partea profesională. Dragilor, nu știu dacă unii dintre voi ați avut două joburi sau ați încercat să faceți voi mai multe activități. Totuși a apărut o necesitate de echilibru pe partea asta a muncii, și ați încercat voi așa să vă axați pe ce a fost mai important pentru voi din punctul ăsta de vedere profesional. În prezent puteți fi foarte bine voi. Avem o regină de spade, dar și un 9 de monede, dragilor. Se pare că ori voi sunteți pe o poziție de putere, ca să zic așa, sunteți pe post de un șef și sunteți foarte inflexibili, ori pur și simplu sunteți în acest moment într-o situație în care încercați să nu reacționați foarte exagerat. Sunteți raționali, sunteți logici, vă folosiți rațiunea, vă folosiți logica și nu mai când, cum să spun eu, aveți o judecată destul de imparțială.
aveți acea răceală de care mulți fug câteodată, dar care, mare atenție, dar care ori această atitudine a voastră, ori o altă persoană dintr-o altă zodie de aer, la fel ca și voi, posibil, Gemeni, Balanță sau Vărsător, la fel ca voi, să vă poată ajuta. Da? Să vă poată ajuta într-o problemă relaționată cu munca sau partea profesională, pentru că următoarea perioadă pentru voi, dragilor, vine cu acest 9 de monede. 9 de monede care vorbește de un echilibru foarte important pentru voi, un echilibru atât la exterior cât și la interior. Apare o siguranță foarte mare pe voi, apare o reușită la nivel personal, pe planul profesional, și unii dintre voi ori veți reuși să obțineți ori vreo avansare, ori că apare brusc vreun job, și în felul ăsta e ca oportunitate benefică pentru voi la nivel personal de a crește și de a avansa. De asemenea, e posibil ca unii după o muncă, după alergătură multă, în sfârșit să reușească, nu știu, poate să iasă la pensie. Da? Deci apare o realizare la nivel personal, dar pe planul profesional. Mergem mai departe. Să vedem pe partea bănuților, pe partea financiară. Partea financiară, ați traversat o perioadă destul de complicată, cu nopți nedormite, cu stări de stres, de anxietate, probabil o situație financiară de nedorit pentru nimeni. Cumva o situație în care nu vedeai poate vreo ieșire și totuși s-a găsit această ieșire, pentru că în acest moment, nu știu dacă zodia Taur vă spune ceva, dar avem împărăteasa în prezent. Împărăteasa, îmi cer scuze, am mișcat fără să vreau camera. Deci, împărăteasa ne vorbește tare mult de îmbunătățiri, de un ajutor pe care poate l-ai primit, sau poate că ai făcut tu vreo investiție cumva în trecut și acum ți-au venit niște beneficii, ți-au venit niște bănuți care te ajută cumva să ieși din această stare de stres pe care ai avut-o cu ceva timp în urmă. Următoarea perioadă pentru voi, dragilor, cu acest 6 de spade, e o perioadă de tranziție destul de dură, nu este ceva care să treacă așa de azi pe mâine. Apare o schimbare care va cere timp, va cere o acomodare, și trebuie să vă mai spun că dacă ați luptat pentru o anumită cantitate de bani, cumva e posibil să implice și o călătorie. Să implice și o călătorie în căutarea de, cum să spun eu, de ceva mai bun, de niște bani în plus. Acum trebuie să vă mai spun un lucru vis-a-vis de această carte. Dragilor, voi veți lăsa în urmă toate aceste lucruri. E adevărat, nu va fi ușor. Nu va fi o trecere foarte ușoară. Cum am mai spus, această perioadă de tranziție, de schimbări care vin pe plan financiar în viața voastră, nu sunt ușoare, dar nici de netrecut. Așa că toate aceste griji, încet le lăsați în spate, rămân în urmă. E adevărat că poate implica și o călătorie pentru unii dintre voi, pentru alții, în schimb, poate să fie pur și simplu o schimbare de mentalitate, o schimbare în modul în care vezi lucrurile, cel puțin pe plan financiar. Haideți să vedem cu partea asta sentimentală cum stați prima oară, cei care sunteți într-o relație, într-o pereche. Dragilor, lucrurile la voi au început relativ recent, aș zice, da, într-un trecut nu foarte îndepărtat, o relație foarte interesantă, doar că aici și lucrul ăsta se vede în prezent. Pentru că a existat iubire, au existat sentimente, au existat de tot
toate condimentele pentru o relație foarte bună. Doar că în prezent ceva se întâmplă cu voi. Sunteți triști. Ceva din voi s-a pierdut. A mai rămas ceva acolo în sufletelul vostru, nu prea mult, dar au rămas anumite sentimente, anumite emoții. Poate că sunteți decepționați, că ceva nu v-a ieșit bine sau că ceva nu a mers bine în relația voastră. Poate că sunteți în faza în care simțiți că relația voastră este în pericol de ruptură sau într-un proces de separare. Dar chiar dacă există resurse, se mai poate, mai ales dacă există resurse, se mai poate salva ceva. Dacă nu, este ceva aici care cere timp. Cere timp de vindecare. Următoarea perioadă pentru voi cu acest as de monede vine cu, cum să spun eu, vine cu o conexiune un pic mai bună în relație, care poate aduce îmbunătățiri. Și aș mai spune că e posibil, da, ca iertarea să aibă un rol important. Avem judecata, un apel important poate să reprezinte de asemenea și care să aducă anumite îmbunătățiri, anumite clarificări în ceea ce privește relația. Sau, de asemenea, apare un soi de, cum să zic eu, de pauză pentru a accepta sau nu toate aceste lucruri. Știți cum e că sunt atât de multe variante. Eu încerc să vi le dau pe toate care au un sens, care au cele care mi le transmit cărțile. Dar am atât varianta în care un apel telefonic poate să schimbe lucrurile, să le îmbunătățească. Avem varianta în care poate că încercați așa să luați o mică pauză, încercați să vă împăcați în primul rând cu voi, încercați poate să vă iertați pe voi sau să-l iertați pe celălalt și să vedeți dacă veți reuși, pentru că aici apare dilema. Dacă veți reuși să faceți acest lucru, atunci există șanse de cum să spun eu, de reîmpăcare, de îmbunătățirea relației, pentru că din câte văd eu aici, totuși relația a fost una, cum să spun eu, destul de puternică, cu sentimente destul de puternice și reciproce. Dar următoarea perioadă va fi, ca să zic așa, destul de decisivă. Mergem mai departe și haideți să vedem cei care sunteți singurei, poate în urma văduviei, a unui divorț, a unui separări, a unei separări, poate, sau simplului fapt că nu ați reușit să găsiți pe nimeni până acum. Dragilor, un cavaler de bâte care îmi vorbește de zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Avem de asemenea și zodia voastră aici, a vărsătorului, dar haideți să luăm cu începutul. Voi, dragilor, într-un trecut nu foarte îndepărtat, cu acest cavaler de bâte, ați cunoscut poate pe cineva mai tânăr la locul de muncă, e posibil, sau ați simțit voi că cineva vă atrage în mod deosebit. Poate că ați vrut să vedeți dacă e doar o iubire trecătoare sau poate să devină ceva destul de serios. Poate că unii dintre voi, dacă nu vorbim de această energie, putem vorbi de voi, de felul vostru de a fi, cu ceva timp în urmă în care erați plin de acțiune, plin de energie. De obicei încercați să obțineți
ceva anume pe planul ăsta sentimental, vă făcuserăți așa un plan bine pus la punct. E posibil că acest cavaler de bâte să reprezinte chiar și un rival pentru voi, destul de greu de combătut. Totuși voi ați fost foarte hotărâți, nu ați dat un pas înapoi pentru a avea cum să spun eu, o reușită, un câștig pe planul ăsta sentimental. În prezent se pare că e ca și cum mai spune, domne, perseverența dă roade, pentru că e ca și cum un vis devine realitate. Avem steaua care vă și reprezintă pe voi ca și zodie și care ne spune că într-adevăr, e mari șanse ca aceasta să fie marea voastră dragoste sau marea voastră dragoste să vină de la drum lung. Va veni în următoarea perioadă. Treiul de bâte ne vorbește de o așteptare pe curând, un răspuns, o vizită. Ne poate vorbi desigur de o situație care va fi în plină desfășurare. Și eu aș mai spune că vei obține ceva important pe plan sentimental, poate chiar în urma unei călătorii. Sunteți destul de hotărâți să țineți situația sub control și să nu vă lăsați așa ușor intimidați. Și ce aș mai vrea eu să mai spun, că aveți mari speranțe și aveți forța asta de a merge înainte. Aveți mult mai multă încredere în voi și în ce vreți să faceți pe viitor, cel puțin pe plan sentimental, dragilor. Haideți să vedem ce mesaj are acest oracol al Oceanului pentru voi, dragilor, din Vărsători sau cu legături importante în această zodie. Și avem ca și la o altă zodie, cred că la Capricorn, același mesaj, și anume oglinda sirenei. Oglinda sirenei care ne spune în felul următor: adu-ți aminte că tu ești co-creatorul propriei tale realități și gândurile tale, intențiile tale au puterea de a construi propriul tău destin. Foarte bun mesajul, cel puțin acest cuvânt, co-creator. Da? Viața tuturora este condusă de destin, este condusă de divinitate, de univers, este condusă de karmă, dar este condusă și are o mare importanță de propriile noastre decizii, de liberul nostru arbitru. Este ca un cumul de forțe care de fapt construiesc propria noastră viață, în care fiecare își aduce un anumit aport. Tocmai acest mesaj atât de frumos, de important chiar, ne spune de fapt că trebuie să ne aducem aminte ca de fiecare dată că noi suntem împreună cu alte forțe, suntem creatorii propriei noastre realități, iar gândurile și intențiile noastre au această putere de a ne ajuta să ne construim propriul nostru viitor. Așa că cred că mai simplu de atât nu se poate. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru răbdare, vă mulțumesc tuturor pentru vorbele frumoase și până la o nouă lectură vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă pace, de echilibru, de multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.